Salutare și bine ați venit la un nou vlog! Noi ne aflăm în Tbilisi din nou. N-am mai filmat când am plecat din Tel Aviv. Am plecat spre Tbilisi, unde am stat doar 2 nopți. A fost așa o trecere înainte de a merge spre munte. Pentru că fiind foarte cald, am decis să mergem la munte, adică la Bakuriani. E o stațiune de schi foarte renumită la ei. Doar că vara nu e atât de aglomerat și de asta am ales să mergem acolo. Și am ales pentru că e răcoare. Arată 22 de grade în Bakuriani. Da. În Tel Aviv și în Miercuri Tbilisi sunt 32, 35, da. Da, azi ne îndreptăm spre Bakuriani, nu aveam altă soluție decât să ne întoarcem în Tbilisi pentru că așa era situația cu transportul, adică nu găseai alte variante ca să mergi direct. Așa că mergem cu metrou până în autogară și de acolo luăm microbuz, cred, nu? Iar e marșrutca. Marșrutca toate, asta e microbuz. Până în Bakuriani, direct. Da. Am ajuns în Borjov după cât? 2 ore. Cam așa, că am plecat un pic mai repede, că s-a umplut. Deci la ei când se umple, în Georgia, când se umple microbuzul, se pleacă. Mai avem puțin? Mai avem cam 40 de ore, nu știu exact cât facem până la Bakuriani. Distanța nu e foarte mare, dar na, e un drum de munte. Se urcă de la vreo cât 800 de metri până la 1600. S-a mai eliberat acum că era plin. Când am ajuns noi mai erau 3 locuri astea din spate. Așa arată cazarea în care o să stăm pentru următoarele 4 săptămâni. În mare e ok, adică avem tot ce ne trebuie. Putem să stăm lejer aici o lună. Majoritatea cazărilor sunt viluțe, vile, că asta nu e viluță, de genul ăsta și au un fel de studiouri sau ce să astea. Da. Păi, na, e stațiunea de schi, nu stă cu lunile neapărat. Da, exact. Asta cred că e pârție de schi aici în față. Te simți ca în râncă aici. Da, arată mai bine peisajul, adică e mai multă pădure. Da, corect. Mai multă verdeață. Și căbănuțele și vilele arată mai bine un pic. Da. În 2025 vor să facă ceva olimpiadă de iarnă sau ceva, nu știu dacă internațională sau europeană, regională. Știu că așa ziceau că vor să organizeze și dezvoltă stațiunea. Dar deja se simte aer aici, e alt aer. Pe ce mă la frig că m-am dat jos din autobuz? Bine, și chestia că corpurile noastre încă s-au obișnuite cu căldura aia. Când Tbilisi, când am stat asta 2 zile jumătate, a fost foarte cald, zăpușală și... Da, și dacă ieșai seara, tot simțeai așa că transpiri pe spate. Aici suportam polarul, anracul. Asta mi se pare drăguță stațiunea. Zilele următoare o să fim pe aici și o să vedem ce să vă mai arătăm. Ne vedem din Bakuriani. Uite ce fain se vede. Bakuriani și tot în jur. Oare la câți metri altitudine suntem? La vreo 2000. Că dacă stațiunea e la 1750 aproximativ și vârful la 2000 și un pic, avea 2200, deci 2000-2100. Noi unde stăm?
Aici, în dreapta. În stânga, scuze. Aici. A, acolo? Da. Ca să văd toate clădirile mari și parcarea de lângă. Și vezi cum e exact așa în formă de semicerc stațiunea. Vezi cum e drumul, Da. cum e drumul principal, un drum prin mijloc. Faptul că stațiunea are această formă nu este întâmplător. Bacuriani este situată într-o calderă vulcanică. O formă de crater vulcanic, adică partea prin care iese lava dintr-un vulcan, care s-a format prin surpare în zona centrală a craterului. Dacă te uiți de sus, se și vede cum drumul principal parcă merge așa circular de-a lungul calderei vulcanice. Și tot relieful ăsta și faptul că munții sunt atât de înverziți se datorează activității vulcanice, pentru că rocile vulcanice și cenușa produc soluri foarte fertile. Aici s-a aflat vulcanul Muchera și, în urma erupțiilor vulcanice și în timp a eroziunii, a rezultat relieful de azi. Am ajuns sus și se vede tot domeniul schiabil. Astea toate sunt pârtii. Și aici am ajuns la telescaun. Da, telescaun, teleschi, nu știu, dar Telescaun. e destul de nou, arată bine. Și asta vedem de la cazare. Da, chiar e drăguț. Îmi place cum arată, verde, totul. Da, și având în vedere că am urcat o oră jumate de la cazare și Deja vezi. avem priveliște, e chiar ok. Și bine că nu e cald. Da. E fain, numai bine. E călduț, dar numai bine. Asta se răstoarnă. Crezi? Cred. Asta o știu 2 minute. Da? Păi ce, ai obosit? Păi e coborâre și nu, simt la genunchi. Deci să faci masă urci. Îmi place să urc, da. Suntem deja de câteva zile în stațiune și deja ne-am făcut așa o impresie. Și ne-am dat seama că am făcut o alegere foarte bună să venim aici. Având în vedere că în capitală și în oraș e foarte cald, Și în undeva la Europa. 35 de grade, da. Aici avem maxim 25, cam așa. Și stațiunea arată foarte bine. Adică nu aveam nicio așteptare, cumva, dar arată foarte bine. Da, în momentul în care cauți pe internet poze, fotografii cu bacurianii, găsești foarte multe iarna, dar vara foarte puține. Și cumva ne gândeam că poate o să venim aici și o să fie pustiu, o să fie totul închis. Dar nu e așa, sunt foarte mulți copii în tabere. Chiar acolo, lângă balconul nostru, e un hotel, o unitate de cazare mai mare, unde în fiecare zi s-au distrat copiii, se băteau cu apă, aveau concurs de dans și foarte animat așa totul. Nu prea sunt turiști străini, adică majoritatea sunt localnici care fie au aici apartament de vacanță, casă de vacanță, fie sunt în vacanță la munte vara. Și atmosferă locală, în mare parte. Sunt foarte multe vile din astea mari și în majoritatea sunt apartamente sau studiouri din astea cum avem și noi, cu dormitor, bucătărie mică, baie.
Și dacă acum vara plătim undeva la 2300 de lei pentru o lună, atât dăm. Da, undeva la aproximativ $20 pe zi. Da, $20 pe zi. Deci dacă acum vara plătim $20 pe zi, iarna ajunge și până la $100 pe noapte. E o stațiune foarte populară pentru întreaga țară și întreaga regiune, de câte am înțeles, Bacuriani, iarna, pentru schi. Sunt foarte multe pârtii. Ne-am uitat și pe site-urile lor de imobiliare și aici prețurile la apartamentele astea în vile sunt ok, undeva la 1000 de euro pe 1000 de euro pe metru pătrat, da, deci poți să-ți cumperi un studio din ăla cum am închiriat noi cu vreo, nu știu, până în 30.000. Da, depinde de suprafață, cam așa, 30.000, 35. Și dacă închiriezi iarna, e o investiție profitabilă. În 5 ani ai scos investiția. Da. E foarte animat totul, adică nu ne-am așteptat. Ai și restaurante, o grămadă, peste tot, restaurante și... Da, e plin de restaurante și supermarketuri. E și o piață, noi chiar ne gândeam că poate trebuie să coborâm în Bacuriani să ne facem cumpărături. Borjomi. Borjomi, da. Suntem la 30 de kilometri de Borjomi. Și o să mergem cât stăm aici să vedem și Borjomi, pentru că Da. suntem curioși. Deci e plin de vile din astea. Blocuri. Mai multe. Blocuri, da, în toată regula. Pe unele scrie că ar fi hoteluri, dar în același timp vezi afiș pe care scrie for sale, deci se vând apartamentele în interior, nu tot hotelul. Da. Deja am intrat în Dead Valley. Stațiunea e formată din două sate, să zic așa, Bacuriani și Dead Valley. Și poți să mergi pe jos dintr-unul într-altul, pentru că distanța e foarte mică. Uite și aici. Da, sat de vacanță. Ți amintește de Rânca? Da. Îmi amintește doar pentru că văd vacile și balegă și munții în față, dar în rest arată mai bine parcă decât Rânca. Da, e și plin de viață față de... Dar la Rânca tot în vara a fost și era foarte slab populat. Peste tot anunțuri cu închirieri sau... Și autobuzul ăsta merge între sate, nu? Între Dead Valley și Bacuriani. Dacă nu scrie niciun de orarul. Da, bine, nici nu scrie pe el doar, da, scrie doar cu caractere din limba georgiană și i-am făcut o poză așa din mers și am tradus cu Google Translate. Aici deja e un sat de vacanță în toată regula. Se numește Cristal sau așa ceva, Cristal Ski Arena, văd că scrie acolo. Crystal, da. Tot Hotele în spa. Da, tot spațiul ăsta e al lor, inclusiv telescaun sau ce? Telecabină. Telecabină? Până acolo sus, Da, e în telecabină. platou unde mergem noi acum, e telecabină. Și de acolo mai sus e telescaun.
Și cabina funcționează. Da. Da, da. Și costă 25 de lari. Te-ai interesat? Da, asta înseamnă cam 10 euro. Da, vreo 45 de lei. Da. Cam așa. Până la primul stop. Și după A, aceea deci de nu acolo, te duce până sus. până acolo la platforma aia, unde ne că urcăm astăzi. Acolo. Exact acolo e platforma. Mergem până acolo sus? Vrei? Ba da. Ba da, vreau, că e faină vremea. Și de acolo e un telescaun până mai sus, care mai costă încă 15 lari. E fain aici. Foarte fain. Uite acolo câte parculețe pentru copii. Mamă, deci cât e ăsta de mare. Aici e satul și toate clădirile sunt la fel. Da, astea parcă merg mai mult goale. Sunt prea scumpe. Se Da, pare sunt cam departe. scumpe, Da, sincer. uite că e acolo, la cât? 2 pași. Și uite că e lumea, vezi, care urcă pe jos. Și copii și... Da, asta e fain, că ai ce face și vara, chiar dacă e o stațiune de schi. Da, da. Nu te plictisești. Și am văzut foarte mulți musulmani, nu știu Da, dacă da, sunt da. arabi sau turci, dar foarte Da, mulți. foarte mult. Și au o grămadă de restaurante. Cred că numai aici în Bacuriani sunt vreo 4 sau 5 am văzut. Restaurante de astea cu specific arabesc? Da, scrie halal, mâncare Da, fără da, porc, fără așa. porc, da. și scrie în arabă acolo la intrare. Nu știu, Și în poate... Borjoni, jos am văzut vreo 3 sau 4. O parte sunt turiști, se Da, văd că vin cu trolere, cu bagaje și o parte cred că locuiesc aici, pentru că era un bucătar îmbrăcat în... aleea asta tot urcă prin pădure. Să vedem dacă urcă până la punctul de belvedere sau se termină undeva. Uite ce ferișoare. Toate sunt ocupate. Cam da. Ce vrei să stai? Asta întâmplă umbră. Uite, acolo e liber. Acolo. Mergem un pic? Hai. Am urcat ceva. La care vrei? Asta că e la umbra. E chiar fain aici. Sunt mulți care vin din Tbilisi, unde e 35 de grade, vin la munte. 35-40. Da. Aseară ne-am întâlnit cu un cuplu de ruși. Bine, ei plecaseră și din cauza războiului, dar lucrau online și erau aici tot așa, pentru o perioadă mai lungă, pentru că e răcoare și... Seara poți să ieși să faci un pic de trasee. Suntem sub telecabină. Păi și ea urcă aproape de platforma aia. Da, la bază cumva. Da, da. Na, că aici e gata asfaltul. Face la stânga, coboară înapoi spre... Și noi trebuie să mergem pe aici? Da, cred. sub Da, telecabină. păi mă îndoiam că o să fie asfalt până sus. Ar fi fost ciudat. Da. Chiar până sus asfalt. Parc, da, chiar până sus. Uite pe acolo, în drum. Sub telecabină. Copiii fac sport. Da, ceva cantonament probabil. Sunt foarte sportivi așa ei. De mici, la fotbal, handbal, basket, La dans. dans, da. Uite ce fain se vede. Acolo se vede domeniul schiabil. Lidveli. Lidveli ăsta. Da, că am citit că la Lidveli se schiază până la 2700 de metri. Da, uite până acolo sus, cred că. Că e o telecabină undeva aici jos, am înțeles, de că se și vede.
Da. Și Se vede unde da, ar mai fi soarele nu prea se pârtia. vede pe cameră. Și după aia se mai merge bucată cu altă telecabină, din ce am văzut pe hartă. Deci domeniul schiabil e împărțit în două, Didveli și Muntele Cocta. Și la Muntele Cocta poți să schiezi până la 2200 și aici la Didveli până la 2700 de metri. Da, Muntele Cocta e unde am fost prima dată. Da, așa e, că noi atunci, imediat, după ce am ajuns, ne-am dus pe Muntele Cocta. Da. Adică nu pe munte, dar acolo până la... Da, că e un vârf, sunt două vârfuri. Cocta, sau cum se zice, 1 și 2. Și Da, la da. unde se vede la noi la cazare și unde am mers prima dată e 1. Frumos peisaj. Hai că mai avem un pic. Am urcat ceva. De la cât ai urcat? De la 1700, ca datare stațiunea. Și 50. Și acum mergem la peste 2000. Ajungem la peste 2000 acolo la platforma aia? Da. Uite că se vede capătul telecabinei. Aici începe telescaunul. Da, uite că e acolo. Deci astea sunt cele două sectoare de... Ce? M-am văzut. Ai văzut? Uite ce fain aici. Și uite, telecabina merge goală. Încă un pic și gata. Uite acolo. Acolo e altceva, tot telescaun sau telescop. Da. Sunt foarte multe. Da, sunt foarte multe porțiuni de pârtie și foarte multe instalații de astea de mers pe cablu. Și de acolo scrie altitudinea. Prima porțiune, că mai urcăm un pic, văd că 50? 2056, da. Vezi? Ai depășit 2000 de metri. Uite, asta putem să urcăm în ele. Păi nu, serios, dar... E ca cea mai nimeni. Nu nimeni, dar cred că pentru a ieși din aia Pașcatela. Uite ce scrie aici. Mergem? Că scrie Extreme Trail, da. Hai să vedem. De la Extreme Trail a pus scări la început. E foarte extrem. Aici e gard pentru că în dreapta a făcut ei un drum și e așa un fel de alunecare sau de prăbușire de versant și să nu te duci prea aproape. Crezi că asta ține foarte mult? Păi nu, dar să nu te duci prea aproape. Că omul s-ar fi dus acolo să facă poze, probabil. Super fain se vede. Aici sunt ceva balustrade, că e un pic mai alunecos, opa. Dar nu e extrem. Așa aici în punct de vedere. Oh, super! Haide ea, că avem un punct de belvedere aici. Înainte de platformă. Las că aici un cablu, să ai grijă de curent. Super, doar că în cameră nu prea se vede. Că e soarele fix în față. În schimb se vede creasta. Foarte frumos. Uite și acolo e platforma. Suntem sus! 2135? Eu nu cred că ne plimbam prin oraș așa și dintr-o dată, hai să mergem sus, hai, ce să facem? E fain locul ăsta. Super fain. Ce priveliște de 180 de grade sau chiar mai mult. Oare vedeți ceva? Dar chiar bate soarele chiar din față. Da, nu dacă arăți încolo, cred că chiar spre Bacuriani nu mai bate chiar așa, da? Deci acolo e Bacuriani și aici e Didveli? Da. Arăt bine? Da.
Și de acolo urcă telecabina. Până sus, în șaua aia, bănuiesc. Sau chiar mai sus. Da, cred că tot telescap, nu știu că e telecabină. Pe artă apărea un transport pe cablu, dar nu știu. De acolo, de la platformă, văd că mai urcă traseul și o să mergem și noi să vedem cât mai putem. Poate de aici începe traseul extrem. Că nu-mi explic de ce scrie acolo așa. Hai că ce tare! Vezi Mesteacăn? Da. La 2200 aproape. Da, asta chiar e ciudat. Și multă din asta, fag și ceva coniferă, dar e amestec. Da, și munții sunt așa înverziți. Și de acolo, ăla e vârful cel mai înalt din zonă de aici, adică din zonă, chiar din Bacuriani. Da, 2800 și un pic. Seca Smatlova. Cam îngust pe aici. Pe aici. Nu cred că pe acolo. Uite, acolo e Cocta 2. Care? Acolo e Cocta 2. Hai să vedem dacă nu e partea opusă. Opa! Da, asta se vede super fain. Și de aici, cu această priveliște minunată în spate, vă mulțumim că v-ați uitat și ne vedem în următorul vlog.